Bună și bine te-am regăsit! Astăzi vom discuta despre sunetul și litera A mare. Eu sunt Oana Oana și îți doresc să petreci timp frumos alături de mine. Observi aici pe Vivi. Ea este nerăbdătoare să adauge o nouă literă în cufărul ei, unde și-a propus să colecționeze toate literele din alfabet. Dar dacă știi deja litera A mic, de ce crezi că trebuie să înveți și litera A mare? Vreau să-ți prezint câteva situații în care scriem un anumit cuvânt cu litera inițială mare. Ce înseamnă asta? Litera inițială este prima litera acelui cuvânt. Fii foarte atent! Întotdeauna scriem cu litera inițială mare numele persoanelor. Poate să se numească domnișoara cu palton roșu, dacă numele ei începe cu A. Gândește-te! Alina, Andreea, Alexandra, Aida, Ana. Bun! Să știi că trebuie să reții că numele persoanelor se scriu întotdeauna cu literă inițială mare, dar și denumirile localităților, numele străzilor și acestea le vei găsi scrise cu literă inițială mare. Munții, lacurile sunt scrise cu literă inițială mare. Și mai este ceva interesant. Observi aici o albină. Cuvântul albină se scrie cu A mic sau cu A mare? O să-mi spui că se scrie cu A mic și ai dreptate, dar vreau să-ți spun că se scrie și cu A mare dacă este la începutul unei propoziții. De exemplu, Albina zboară. Albina zboară este o propoziție formată din două cuvinte. Primul cuvânt este Albina. Al-bi-na. Zboară. Prima silabă a primului cuvânt este al. Se aud sunetele a și l. B, i, n, a. Zboa, z, b, o, a, r, r, a. Albina zboară. Este o propoziție și primul cuvânt este albina. Acesta observi că a fost scris cu literă inițială mare. Sau dacă era un titlu care începea tot cu acest cuvânt, albina, să știi că și el s-ar fi scris cu literă inițială mare. De exemplu, albina jucăușă. Acestea sunt situațiile pe care am ales să ți le prezint astăzi. La fiecare întâlnire în care vom discuta despre o nouă literă, ți le voi aminti. Este foarte important să știi când trebuie să scriem cu litera inițială mare. Acum te rog să reprezinți grafic 5 cuvinte care se scriu cu A mare. Spor la lucru!